Bine v-am găsit la un episod. Astăzi o să facem un episod de Brawl Stars. O am aici lângă mine pe Cosmina. Salut! Și astăzi nu știu ce o să fac. Dă meci! Stai să o dau. Cum vedeți, a venit nou la date. Nou la date. Wow, avem Spautosul. Să vedem. Nu o să mai filmez așa de mult pentru că a început școala. Da, și suntem ocupați cu școala. Denis să vină aici, că am găsit mii de date și este unul, undeva mai mult, care o să mă moare. O, că vii. O să mă moare. Fac, mor. Dacă mai urmăream școala, era nimeni pe eu și sunt dai acolo de zi la automata. Asta cu camin. easy peasy. Easy și plon. Dăm play again sau Play game. play again sau play game? Ambele. Că ai zis play gay. Așa ai zis. Play game. Nu gay. Gay ai zis. Lasă, uită pe Piper. Piper. Am dat cu roșu. Este regina din Barahei. O spune ăsta. Denis, nu m-a ajutat că te știu pe tine pe scurt. Nu, că zice că le fur ca lume. Ajutoră să fie moartă. Am super. Da, că am omorât pe aia. Mersi că eu nu mai am aproape viață. Doi, Edgar, du-te-o sau nu? L-am omorât pe ăla superul. Da. Omoară-l pe Edgar. Împuțitul din Barahei. Așa, deci acum nu mai dăm play game. Nu mai dăm play again pentru că mi-am plictisit pe asta. Câte taiere? 4 taiere. Stai că trebuie să dau post. Deci, hai să ne jucăm pe ăsta. L-am luat pe bun. Ce să jucăm? Nu, zic să nu. De ce? Că e greu să facem. Atunci... Gem. Dintre ăștia doi. Hai pe gem. Dintre ăștia doi. Oh. Ok, stai. Leon mi-a dat. Dintre ăstea trei trebuie să mă gândesc. Topsy, popsy, kixi, kixi. Bă, o să merg pe ăsta, că de mult HP. Hai să fie. Mult HP nu trebuie. OG. Denis, uite ce am luat eu. Am luat coronița pictică. La ce zici să-i dau upgrade? Uite-te. În afară de asta, că nu pot. Cu asta. Hai la asta. Hai. Doi. Că deja am prea mult. Full max. La. 80 de gemuri. Hai. Hui. Sau, da, e mai bine să mă gândesc. Mai bine joc cu asta. Dar vezi că nu o să fie o idee bună să nu scom pe asta, că am cam multe trofei. Trebuie să nu am unul cu mai puțin. Haideți să începem.
Așa. Hai să începem. Asta de ceva așa. Hai. Încep eu primul. De școală. Țang, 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 țang. What? Tumor. Dă-mi oare? Dacă nu... Mă, că dau 1000. Ce-am zis că dau 1000, că dau 1000? Bă, eu sunt moartă? Acum ești mort. Nu știam unde sunt. What? Tu cred că știi? Oare ce mi se întâmplă, bă? L-am omorât fix când... Te-a omorât de ce? L-ai omorât fix când ai omorât. Eu zic să nu te omor pentru că... Am și 7. A furat. Dar ce se întâmplă cu telefonul? Hei! Normal. Știi cine sunt moartă? El primo? El primo is here. Am mort. Hai, Denis, trece cu Ia puțin. Vrei să fii mort? Da. Ia-mi păi. Cu 72 viață. Cu 200. Vreau să mai zici de mine că fugeam de Legend. Nu Legend. Pentru că știu eu de ce. O să și vezi. Păi și la mine. Păi da. Da. Epic. Ce mamă? Trebuia să zic super rare, nu epic. Bani. Ceva urât. ceva frumos. Și eu am mai jucat cu asta acasă. 1000! 1000! La ce? Deci când o să faci ăsta rank 13, o Hai să mai facem la asta. Hopa, mi-au și un spirit dus din Denis, deci, efectiv, hai să ne jucăm la sfârșitul videoclipului ăsta. Să avem jucăm în versiune. Nu știu. Hai, da, hai mă să dăm o rândă de asta. Te rog. Stai să mă gândesc că ce e așa. Niciodată să nu zici că nu e chiar așa de rea. I-am zis că o nimica toată și ne-a omorât. Bă, videoclip. Nu. A. Ați vedea în videoclipul. Aici o să-l tai iar. Nu știu de ce. Nu o să-l tai tu, nimica. I'm so gonna win everything. Stați ca să vedeți secretare. Păi ce vrem să facem? O să te înveți singur. A avut mai multe. Apărați-mă. 3, noi avem 3. O să vină robotul. Du-te și du-le în baza noastră de aici. Este și cineva acolo. Bă, ăsta dă cu mult HP. Cum pun aici la ăsta? Nu, că ai pus deja, nu mai So le-am. gonna win everything. Deci trebuie să fie așa, lângă el și... Dar nu o să fie așa. Da,
facem să nu mai ia ăla. Le luăm noi înaintea lui. Level 11. Level 11 mi-am dus. Omorâți pe ăștia că eu nu... I'm so gonna win everything. Luați mai multe... Ia. Bate. I-am luat 0. V-am zis să-i omorâți pe ea. Nu se vinde. Am luat eu. Bun. Hai. Nu zic cum să fie. Fenderul Flame. A fost Fenderul Flame. Cine a câștigat? Niciun. De ce? Adică am luat 0 niciun. Cum? Pentru că n-am dat niciun HP la ăla. De asta îți zic să nu dăm ăsta. Ok, hai 1 vs 1, ce zici? Ok, ne alegem ce brawler vrem. Da? Ok. Dar știi că tu o să o folosești pe, cum se numește, pe fata globul sau cum se numește. Nu, de ce? Păi asta trebuie să fac. Profil. O să iei pe fata asta, Cloti, Nu. Cloti. N-ai, stai să... Asta cât se dă? Nu mă invit acasă, nu pot. Asta cât se dă? Nu mai! Asta cât se dă? Asta și acum alegem ce brawler vrem. Ok, stai că nu știu. Eu În ceas. schimb și gadgeturile. Îmi schimbă Asta da. Hai să mai văd gadgeturile. Eu sunt gata. Imre. Și eu. Denis Namnet. Hai, fără din alea. Și vezi că am dat unul. Specimens to discover. Ce cu porcul? Asta, dă-i! Mama, era să mă bubui. Nu, chiar nu vreau să... Hai, stai puțin. Uite-te la HP-ul tău. 4... Uai, voi! Hai să murim. De ce? Stai puțin să nu se facă. Bă! Ce mi se întâmplă, bă, la telefon? Eu nu pot să dau în tine, nu știu de ce. Păi dacă n-ai țintă bună... Stai puțin să dau. Uite așa ca mea. Hop. Îmi dau superul? Ia, fii atent. Hop. Și te-am luat. Stai să dau. Vezi că eu dau 4.000 acum. HP. Beautiful. Mi-am țintă bună, ce să-mi faci? O să joc cu runda viitoare. Să-mi dau cu de la că nu ți-a dat. Încă ți-am mai încetinit eu ăla. Cu hiperul. Dar la asta este, că vreau să... Ce pa! Am vrut să văd dacă pot să măncar. Stai puțin să pun asta în ce. Așa. Mamă. Ia, fii atent. Sunt. Da.
Îmi iau alt caracter? Ia să mai doi caractere în câteva. Bine! Îmi iau pe cineva. Și ce mai bine. Care îl consider eu. Prin fapt. Și el este. Nu. Părea că tu o să le alegi pe bulldozer-ul acolo. O să-mi schimb astea. Ce cu fața asta, bă? Măi, n-auzi? Înveți singură. Gata. Eroare, cred. Am dat niciodată. Fă coloco. Da, tu cu același brou. Pentru că m-am La cu sizere. A, deci ăsta e cel mai bun brou al tău, am înțeles. Este că vreau să văd ce... 1000, hai dă-i 1000. Ce e ăsta? Nu știu. Dă hit, dă-mi hit. Ce se întâmplă? 1000! Bă, tu-i nebun? Florin, hai vină la port, hai vină la port ceva. Pe ce e așa pe ăsta? Am dat și cu cineva. Oh, foca. Patru, adică stai puțin și îți zic ceva așa. Nu, stai mă, nu mai da, am zis. Hai să nu mai Zi de la distanță. Du-te, naibii! A, deci așa jucăm. stai câte inimi ai tu să puteți? 10.000. Open for business. Not cool. Power for the win! Turning it up like whatever. Vrei să-mi dau tutorul să mor? Da. Și cu țlan. Brawl. Acum ne alegem ce Brawl vrem, cum vrem, ce vrem. Dar unde vezi viața la ăștia? Vezi acolo cu inima aia verde. Care e ceva mai intens? Porcule. Mai intens. Mai puneți Ce e coroana asta? Ce înseamnă asta? nu e bun că n-avem multe fisuri. Și asta? E bună de forță. Să dai mai mult HP. E sunat, am mă cunoați. Și asta că am uitat. Cam am Îți dă plus o dasă. ce? Plusul ăsta din 3 vine 4. Parcă este eu. Hai. Mă mănigă. Ceva foarte prost. O să... Ia stai să vedem dacă e. Care-i faza cu răgeata? Nu, dă! Cât ți-am dat? Nu, a bună.
Cozina, Ce? zi papa la lume. De ce? Că de drag. De asta. Că ăsta, al lui Fetinca, Dar ce naiba facem ăsta? E prost. Winning! bă, tu ți-ai ales ăla de tufis și noi n-avem tufis. Ia stai, cât îți dau? 3000? Nu mai. Bă, dar lasă-mă. Bine, dau de la distanță. Hello, hello, Nu pot de hello! la distanță. Dar nu asta prea mult. Cozina, uite. Dar ia stai, tu câtă viață ai de la ăla? Că uite câtă viață mi-a dat. Bă! Am ăsta move, ce să fac și cu el? Bă, dar eu nu. Al meu brawl ce mai prost? Hai, omoară-mă. Dă-mi hit. Nu, Dă-mi hit, te rog. omoară-mă. Stai că mă dau cu oi. Nu ia! Nu! Nu! Trebuie să ajung în fața ei repede. Nu mi se încarcă. Hai, bă, acum să jucăm meci normal. Alex, ia, ce vrea Alex? Alex! O, stai. So many sassy with buzzing! Este Alex. Fazbear! Hai de pe Bozai's my Reddit. name, but Baby's Fazbear! Pizza! Nu e Alex, este Alex. Alex e fată. Și așa mă cheamă. Pe fia Alexa asta. Mai este pe video? Da. De ce? Așa, băieți, cum se vede? Am dat fotbal, nu-mi place. Nu vezi că se aude pe video cum vorbești? Nu mă fac Bă, dacă îi dau la fata scură, când văd dacă tot ai zis că nu e Alex, e fata. Hello, hello, hello! Bă, ce bune! Dar tu ești bun, ia zi. Da. Nu. Cu golul tău. Da. Nu-mi dai mie gola. Nu-mi dai mie golas. Bullet storm! Poate ai aruncat la ăla. Cât de deșteaptă. Așa face deșteaptă. Asta stai în față. Hai că ai făcut treabă. Denis. Ah. Bă, voi îmi dați pasii. Nu-mi dați pasele înapoi. Nu, de ce mi-a dat pase, fata? Bă, fata cred că e nesimțită. Am rezistat efectiv la aia, mama. Bă, deci puteam să dau gol, dar fata a zis să-mi dea pasul. Și mi-am dat superul. Suntem morți. Din cauza la fată. Alex, aruncă. Dar de ce îl cheamă Alex dacă e fată? Nu știu. Du-te-l pe fată că acum. Hello. Vezi că se duce prin spate unul, prin tucheșul. Bă, nu i-am luat deloc viață, de ce? Nu. Mi-a luat un gol. Dacă cineva pe nume Denis nu se ducea. Și dacă asta nu dăteam. Și? O să tai la ea, nu? Defeat!
lasă că puteam să dau cu unul. O scoatem sau... O scot! Eu trebuie să dau. Scoat-o. Ce s-a gândit fata? Să mă scoată pe mine. Bă, dar eu puteam să dau gol și a... Îi dau pasele ăsta că e mai aproape. Ia mă, invită și trebuie să invit. A, nu, mai trebuie. Mai stăm pe video? Nu, normal că da. Hai să vedem pe ce ne jucăm. Time for trouble. Watch out. Here I come. Opa, opa, ce-am eu? Vipers and Kiss come on selected items. Poți să faci live ăla? Nu. De ce? Cum de ce mă întreb dacă nu pot? Dacă Că am doar 32 de abonați. ce puteți să 1000. Business. Open for business. Da, păi business dacă zic asta. Open for business. De ce de? Open for business. Dar nu e de. Ai văzut chiar mult? E mult suficient. Unde este suficient? Interfeță nu? Dar mult chiar un pișor. După cărență. Încă 5 meciuri și terminăm acest videoclip. Da. Sorry. Bine, nu. Nu scurt. Oricum n-avem nicio șansă de însă pentru că îi fata aia, cum se numește? Cum se numește, mă? Nu mai știu cum se numește, n-am venit. Alex? Eu. Fata aia, că... Că fata aia care există, fata aia știu. Cred că fata aia îs eu când văd că vine hitul lui E întufiș, fii atent, Cred că fata care zis tu, cred că sunt eu când o îmi văd dau pe brau? mine. A, îți iei alt braur, bă, ce Nu, tare. îmi dau... Uite Zici tu, așa. asta. Hă? Un hit. Hă? 3 hituri. I-am dat al superul. Hă? Hă? Hai că 2 am voie. Stai. 4 mai sunt. 3. 4, că am făcut una. Da. Ready for pain. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Bă, am zis să nu repezi gol. N-ai zis nimic, ai zis doar da. Și acum ai zis da. Ai zis acum că mă repet cu tine, dar nu mă repet. Ui, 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 ui. Nu, Și pice. eu că fi mort. Open for business. Eu nu. Brânză de boaie? Ce? Ce mă?
Și tocmai te-ai auzit în video. Deci apropiat. Taci, mă. Păi ți-am zis un cuvânt de 10 ori până acum. Și știi că Seca se aude în video pentru că vorbește de... Și o să o mor, taci. Eu m-am... Tu te prostezi. Nu, m-am uitat la tine, la cutia aia. Uite la mine Și și am văzut de-abia... Eu am crezut că tu, ăla care stă pe el, ai făcut. asta am auzit să la început de joc. Și am stat cam vreo 2 meciuri afecat. Ajută. Nu sunt eu mort, tot. Ce-oși mă? Lasă-mi și mie măcar unul. Ai luat una, că muri! La celălalt nu mai zic nimic. Nu pot să nu. Și tu de... Dude. Ce contact. Încă 2 meciuri, Sega. Hei. Ce verde. Epic. Ia arată ce apică. Ia! Tu l-ai luat pe ăla. Uite ce am mai primit. Zis că l-ai bravo direct, ești nebun. Îmi cumpăr bravo. Nu m-am trimis mesaje că vă pot. Let's go. It's go But. time. Tocmai ai zis chat. Zis bat. Nu bat. Banciu, Ne bătem aici. taci. Ne certăm aici. Iau. Nu zgro. Banciu, taci din gură de dacă te auzi. Hello. Hello. Manciu, dacă mă ciuzi. Nebunie. Manciu, dacă mă ciuzi. Dacă nebunie. Dacă te mă folosească. Cineva e scopolinul? Da, eu care am învățat. El primul care o să moară strună. Nu e nimeni aici. Și știu unde e. Let's keep some back. For real? Nu? Hai, te reportat. 1, 2. Dai mă, tata. Let's go. It's time to level up. Time to move to the boombox. Hai. Cel mai prost. Adică tu în școală.
Da, te-am omorât. M-au murit cantinei. Scuzați-mă, dar ești Denis, pe nume Dani, care se joacă aici, și numele lui după joc. Dani, care e Dani. Dacă nici ceva nu știu să joc ceva, la urât. Belong to the boombox crew. Eu cred că nu mai stă timpul la zi. Automat. Helicopter fugi, tată-i. I was lagging. Pierdem. Până atunci ai făcut-o meciul ăsta? În caz mi-am uitat la tine, când stai să Bă, dar tot meciul ăsta cred că l-am făcut. oricum eram mort. Da, băieți. Băieți, am o idee. Time to move to O să joc puțin singur. Trebuia să închizi. O să joc singur. Hai să ți aici. Ce joc e ăla? Asta nu e joc. Mehanic. Așa, băieți, hai să închidem videoclipul și acum. Bye bye, ne vedem data viitoare. Bă.